O, domnul tată, în baza cuvântului tău, dacă ne mărturisim păcatele, te ești credință și dreptul meu, din înainte ta. Te rog, iartă-mi toate păcatele mele cele mici pe care le-am mărturisit înainte ta. Dar te rog, Doamne, iartă-mi și păcatele pe care nu le-am mărturisit pentru că nu le primim. Te rog, descoperă-ne tu prin Duhul tău și din tot să mă apropiez de ele, nu le mai fac. Și apoi, o, Doamne, în baza cuvântului tău, că sângele Domnului Iisus Hristos ne curățește de orice păcat, de orice fără de lege. Proclam puterea sângelui Domnului Iisus Hristos, curs pe crucea din Golgota, să mă curățească de orice păcat, de orice fără de lege. Și cred lucrul acesta, cred că sângele tău mă poate curăți de orice păcat, de orice fără de lege. Și prin rănile tale sângele, în mătuiți și spiritual cât și de aceasta. Și apoi, o, Doamne, te rog, o, Doamne, fie-ți milă de mine, pentru că să te ajutăm să nu mai și mai ziceți toată ta și să trăiesc o viață de durință cu tine și cu tine. De aceea vină în viața mea și curățește mintea mea de toate gândurile care vin în partea de rău, sunt pe mintea mea, Duhul de Ospite, Bunții Tău. Și asta mă să mă gândesc la tine și la Bunții Tău. Curățește-mi ochii mei de pofta ochilor, pentru ochii mei să privească la tine, la tine, ce să fac. Curățește-mi buzele mele, orice vorbire de rău, plevețire, pârfă, de orice minciună, de orice cuvânt folositor care mă spune. Umple-mi gura mea cu Duhul tău, încercă-mă cu gura mea, să dau laudă și slavă, să ieși în Dumnezeu. Curățește-mi inima mea de orice urmă de mântrie, de fățănicie, de prefăcătorie, de puțin, de supărări, de amărăciuni, de vicpenie, de fățăluție, de orice fapt a fi în părinte, de judecăți nefeste, de supărări, de licat, de frământări, de amărăciuni, Doamne. Curățește-mi, Doamne, inima mea, curățește-mi inima inima curată, spune-mi inima dumneavoastră, Doamne. Nu mă lepăda de la fața ta, nu lua de la mine Duhul tău, Sfânt. Dă-mi iarăși bucuria muzicală, suntem cu Duhul tău, Sfânt. Și dăm putere ca în continuare, pot să stau împărtășit cu tine, să te laud, să te lăbesc, să te glorific pe tine dintre inima putere. Amin. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și pune în mine un Duh nou. Statornic, Dumnezeule, nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale, umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt.